Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Ceremonia de premiere a promis să fie o noapte de sărbătoare, recunoaștere și strălucire pentru cele mai mari nume din divertismentul turcesc. Printre cei mai așteptați s-au numărat Halil Ibrahim și Zlatirkoglu, un cuplu care timp de luni de zile a fost în centrul atenției atât pentru talentul lor, cât și pentru aparenta lor conexiune în afara camerei. Dar în noaptea aceea s-a întâmplat ceva care a schimbat radical cursul evenimentelor. Ceea ce trebuia să fie o seară de neuitat din motive fericite a fost nuanțată de tensiune și confuzie. Vizibil zdruncinat, Halil Ibrahim a părăsit locul de desfășurare înainte de încheierea ceremoniei. Vestea plecării sale subite s-a răspândit prin sală ca o șoaptă tot mai puternică, declanșând un semnal de alarmă printre cei prezenți. Unii au crezut că este o mică supărare, o indispoziție fizică. Alții, mai atenți, au observat că expresia serioasă și privirea pierdută a lui Halil Ibrahim nu erau de bun augur. La scurt timp după aceea, o declarație informală a confirmat ceea ce mulți bănuiau. Halil Ibrahim rupsese relația cu Zlatirkoglu în aceeași noapte. Presa, neobosită, s-a năpustit asupra detaliilor. Au trecut câteva ore până când Halil Ibrahim s-a hotărât să înfrunte întrebările pe care toată lumea voia să îi le pună. Într-o scurtă, dar încărcată întâlnire cu unele reprezentanți ai presei, el a oferit o explicație care a lăsat mai multe întrebări decât răspunsuri. Cu o voce calmă, dar hotărâtă, a declarat că a luat decizia după o conversație dificilă cu Zlatirkoglu, cu câteva momente înainte de începerea galei. Nu a fost impulsiv, dar nici nu a fost planificat, a spus el. A fost unul dintre acele adevăruri care te lovesc brusc, când te aștepți mai puțin. Conform relatării sale, conversația care a declanșat totul a fost scurtă, dar decisivă. O serie de dezacorduri acumulate, tăceri prelungite și priviri care nu mai spuneau nimic au fost lămurite. Ceea ce l-a durut cel mai mult, a spus Halil Ibrahim, a fost lipsa de onestitate emoțională. Se pot ierta multe lucruri, dar nu se poate construi un viitor pe jumătăți de adevăr, a declarat el. La rândul ei, Zlatirkoglu nu a făcut niciun comentariu în acea seară. Cei care i-au cunoscut ca și cuplu știau că existau semne anterioare. În ultimele săptămâni, aparițiile publice comune au scăzut. Privirile subînțelese care îi captivaseră atât de mult pe adepții lor au început să se estompeze. Și, deși au încercat să mențină o imagine stabilă din respect reciproc, tensiunea era palpabilă. Ceremonia de decernare a premiilor, în loc să fie un punct de unitate, a devenit catalizatorul final. Halil Ibrahim a explicat că a părăsit evenimentul pentru că nu se putea preface. Nu voia să primească aplauze sau zâmbete știind că inima lui era în altă parte. Nu e corect nici față de mine, nici față de ea, nici față de cei care ne urmează cu afecțiune, a spus el. Plecarea sa nu a fost un act de rebeliune, ci de onestitate. Am vrut să clarific faptul că, chiar dacă m-ar durea, nu aveam de gând să susțin o minciună de dragul confortului. Publicul de a doua zi era împărțit între tristețe și înțelegere. Mulți i-au admirat franchețea, în timp ce alții au deplâns finalul unei povești care părea desprinsă direct dintr-un scenariu romantic. Rețelele de socializare au fost inundate de mesaje de susținere, teorii și chiar apeluri la reconciliere. Dar Halil Ibrahim a fost clar. Decizia fusese luată și nu exista cale de întoarcere. Nu a fost lipsă de iubire, a clarificat el cu fermitate. Uneori, dragostea nu este suficientă atunci când există căi diferite, nevoi diferite, viziuni incompatibile. Cuvintele sale, deși dureroase, au rezonat cu o maturitate care i-a surprins chiar și pe cei mai înverșunați critici ai săi. Nu a vorbit cu resentiment sau dispreț.
a vorbit dintr-un loc de profundă reflecție, iar asta a fost ceea ce a fost cel mai emoționant. Relația cu Slatircoglu, așa cum a mărturisit chiar el, a fost unul dintre cele mai importante capitole din viața sa. A învățat, a crescut și s-a transformat în multe feluri datorită ei. Nu regret nimic, a spus el. Dar când inima nu se mai simte ca acasă, e timpul să plece. Acea frază, repetată de sute de fani pe rețelele de socializare, a devenit un simbol al sincerității sale. Săptămânile următoare au fost tăcute pentru amândoi. În timp ce Slatircoglu a ales să se concentreze pe proiectele sale personale și să stea departe de agitația mediatică, Halil Ibrahim s-a refugiat în muzică și scris, sub apele sale de evadare. A fost văzut mai rar la evenimente sociale și mai mult în contexte intime, unde se putea exprima fără presiune. Mulți cred că vor exista urme ale acestei dureri recente în următoarele lor cântece. Niciunul dintre ei nu a vrut să alimenteze zvonuri inutile. Povestea dintre ei, deși încheiată, a fost marcată de respect. Nu au existat scandaluri sau acuzații publice. Doar un rămas bun, matur și dureros, precum cele care dor mai mult pentru că erau reale. Halil Ibrahim, cu calmul său caracteristic, a încheiat acel capitol cu demnitate. Episodul de la gală a lăsat o amprentă asupra lumii divertismentului. Nu doar din cauza despărțirii, ci și din cauza modului în care a fost gestionată. Într-un mediu în care aparențele sunt adesea preferate, Halil Ibrahim a ales să fie transparent. Decizia lor de a vorbi fără mască a fost, pentru mulți, un act de curaj. Și pentru el, o necesitate să poată merge mai departe fără legături. Pe măsură ce timpul trece, amândoi se vor întoarce pe drumul cel bun cu noi povești, noi provocări și poate chiar noi iubiri. Dar ceea ce s-a întâmplat în acea noapte va rămâne în memoria celor care au fost martori la un adevăr rostit fără ranchiună. Un adevăr care, deși trist, a eliberat doi oameni de o povară pe care nu o mai puteau purta împreună. Astfel, gala care trebuia să celebreze victoriile a ajuns să fie scena unei despărțiri inevitabile. Și poate că, undeva în viitor, când vor privi în urmă, atât Halil Ibrahim, cât și Slatircoglu își vor aminti de acea noapte nu cu durere, ci cu recunoștință. Pentru că au avut curajul să-și ia rămas bun înainte de a se trăda singuri. Pentru că, până la urmă, și asta e iubire. O iubire care știe când să renunțe pentru a nu se rupe complet. Pascali